Vine. Ia, bă, cât faci? Dacă tu nu o lăsai... Acum nu vă mai certați, că facem și noi un videoclip să-l dăm pe YouTube. Taci că dăm ceva pe YouTube. Da, și știi ce puteai să faci? Uitați, doamnele și domnilor, Ciorău care vorbește ca prost pe aici. Ești vedetă, mă, că acolo te dăm puteai pe și YouTube. să editezi, să pui părale alea, că... Taci, mă, taci, că știu. Da, mă, știu! Uite și noi că revenim când să spargem sticlele. Bă, deci în secunda 50 nu s-a spart nici măcar o sticlă. Ce drag. Și la mine. Ce naiba, ăsta a zis, ăsta a jurat. Bă, și la mine. Bă, da nici acum. Bă, dacă o ia, dacă nu ia, revenim în mătă. Bă, vine! Nu ia pe niciuna, bă, disperatule, ce ți-am zis eu? Bă, noi suntem disperați să omorâm sticlele. Bă! Ia o să... Deci dacă facem așa, cât are o mașină... Bă, revenim și noi, nu? Mario, vreau să zic ceva ție. Revenim și noi când spargem o sticlă totuși. Cât are o mașină. De acum când de asta, Ora de mate cu Cioroi. Bă, noi facem ora de mate cu tine. Mario, lasă-le așa. Mario, deci ne chinuim de 2 minute și nu s-a spart nicio sticlă. Da, deci parcă s-a spart ea. Față de vedetă, bă, uitați-vă aici, față de vedetă. Și ție zic față de cioară. Bă, am o întrebare, cum se fac copiii? Cum se fac? YouTube, fiți atenți, vă învață că să fac copii. Hai mă zi. Ce copii îi aduce? Bar. Și ciorile cum sunt și ciorile, adică țiganii cum sunt Mario aduși. Nu mă, cu Aduși? cioara. Logic. Nu mă, stai. Fugiți cu toții că vine poliția. Nu ia niciuna. Nu ia, poliție, ești tot draci. Bă,